Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. De data aceasta ne vom juca Bed Wars. Acum o să sun pe cineva pe Skype. Ții gură de țigan. Tu-ți mă gândești, dar să-mi spune să iau. Am vrut să intru în altă echipă. Dacă știi ce, dă să închid, bă. Dacă nu răspuns. Am vrut să intru în altă echipă, dar a început jocul, deci să mai iau puțin aer și mă duc la mijloc. Trebuie să merg la mijloc. În primul rând în blocuri. Stai. Pentru un obsidian. Știi ce? Gold. Ăla cu gold. Trebuie să stau eu la gold. Voi mergeți la mid. Sau știi ce? Mă duc eu la mid. Voi doar apărați ăsta. Eu mă duc la mid. Așa, hai, du-te, marș la mid. Nu pot să pun așa. Dacă taia nu se face. Așa, blocuri, multe blocuri și... Ce dracu. Dă-te, man, că mă duc eu. Ok, dacă o să vă placă episodul de Bed Wars, v-aș ruga să lăsați un like. Dacă vreți că mai multe episoade de genul acesta. Ok, am ajuns la mid, băieți. Să un pic. Ok, diamond îmi trebuie, diamond. Fac echipă de țigani. Dă-mi! Moți. Mi-am pierdut absolut tot? Da. Ce țigani ești? Ăia la mid. Bă, nu fi prost. Trebuie armură. Dai, nu mai am armură. Moți. Dai. Bă, de unde fac eu rost de diamante? Ha. Ok, avem asta, ne mai trebuie iron ca să facem și noi o sabie. Ok, asta, sabie. Trebuie mult iron și aveam tot ironul la mine, bă. Maș acasă. Nu trebuie 32, ție nu trebuie nimica. Hai că se poate. Ok. $27 mai încă 4 sau 2, nu mai știu. Vin. Da, jucăm pe Gangster. Dacă nu știați. Blocuri îmi trebuie așa, dacă vin să mă atace. Ok, hai cu mine, țigane. Du-mă. 20 de diamond. Stai, eu gădată la câte secunde? 6 secunde. Și că run. Run atunci. De ce run? Ia să văd cine... Mai da, du-mă. Mai vreau numai diamond.
Run! I-am văzut! I-am văzut! Doamne, cred că vin după mine. Să nu vină după mine. Și acum să nu pic în void. Că am idei mai bune. Ah, Doamne. Eu îmi trebuie pita. Îmi trebuie pita. Oh, diamant. Ha, cum a dat să facă. Mâncare. E bune. Shop. Ok, luăm și ceva mâncare. Mormă, cioaca ta de hacker. Ok, armură. Ok, mai încă 2 diamante și mă fac full iron. Îmi trebuie și o sabie mai bună. Una de iron, 10 gold. Bă, dă și mie gold. Dă și mie, bă, gold. Ești țigan. Mulțumesc. Da, mă las armură, că mie nu-mi trebuie armură. Ce se aude? Asta mai ostruiește. Așa, spune, aiurea. Ok. Mai încă 3 de pe ea. Pare cât costă un arc? 8 diamante. Punch. Power, ok. Atunci cred că va trebui să mă duc pentru toate. Mai încă un diamant. Ok, gata. Am sabie de iron. Ok. Ok, trebuie să mă duc la mid. Hai, mă duc cu asta. Stai. Da, stai că nu putem să fac armură. Trebuie să iau diamante. Și trebuie să... Eu m-am speriat de tastatură. Oh, ce-am găsit eu? 9. Ok, acum putem pleca. Cred că am destule. Deci am un golă și am piept. Că îmi vine să nu mai mă joc. Oh, au fost deja eliminate de 2 echipe. Ok. Ok. În primul rând îmi trebuie un arc. Și acum o cască. Așa. Și săgeți, oare cât e o săgeată? Un gold, e o săgeată, perfect. Trebuie gold. Ce țigan ești, bă, dă și mie gold. Asta pe 2, punem. Și dacă se duce cineva la mid, noi tragem în el. Ok, da.
7,5. 10 golden crește. Dar să nu dau fail, în primul rând. Fuck, am uitat că nu mai am. Ioi, pe ce dracu apă și eu să-mi bag piciorul. Asta face în ciudă. Da, să iau și eu niște de-ăștia morcovi. Alo. Ciao. Am făcut... eu ce... Nu, nimica. Am făcut World of Tank-ul. Ah, ok, da. Bine, ciao. Mă spune cineva. Liviu a murit. Ești prost. Ești prost să de nu-mi bag piciorul în tinele. Ce prost ești. Mă ceacă de cal. Ok, mai trebuie săgeți. Vreau să am multe săgeți. Zicem. Iron. Și acum. Stai, cât e un chest? 5 gold. Ok. Am o idee. Deci am o idee. Dacă există flint and steel. Sau nu pot să faci. Sau nu există flint and steel. Pickaxe-uri. Da, un pickaxe mi-ar trebui. Da. Stai să văd ce vor ăștia pe Skype. Nu mai mă sună dacă ești pe Minecraft, doar Dota sau că ăsta joacă Dota. Da, stai că și-a joc Dota, deci... Dați-mi un dumă-du. Vă rog, hai că știu că aveți dumă de aur. Știu că aveți dumă-du, dar eu pentru ce? A, da, pentru pickaxe, pe... Eficiență 1, eficiență 3. Robert. Dă-mi un dumă de pălăză. Ok, mersi, man. Ok, avem asta. Bun, deja avem 14 minute! Doamne ajută! Ok, mersi. Lasă-le aici dacă vrei. Ce? iPad că-ți plătești. Nu. Da, haide, vino, tată. Hai că-mi bani. Sonia, pleacă de aici. Bine. Ok, mă duc sus. O să-i vânez de sus atunci. Dar prea jos! Și am prea tot prea jos. Trebuie să am o țintă mai bună. Stai, că ăla e de bază, asta e ideea nostru. Da, fail. Oh! 25 de săgeți. He! Săracii m-au văzut. O
uite și pe ăla cum se aruncă în void. Ok, nu prea mai am blocuri. E o problemă. Cred că este o mare problemă. Sau mică, nu știu. Primul rând. Ok, așa e prea jos. O să stau așa. Ok, aia e bună. Ah! Doamne, doamne, dar de unde au ăștia arcuri? Blocuri. Blocuri, îmi trebuie repede blocuri. Ok. Doamne, cred că va trebui să fie... să împart asta în părți. Deci o să nu cred că să-l împart în două părți, pentru că este destul de lung meciul. Deci, cred că prima parte ne vedea data viitoare. Pa!